profesionist adevărat. Misiunea a fost îndeplinită și ea nu-i chiar atât de groaznică. Doar nu ești un pic geloasă pe Ines, nu? Deloc. Bine, e timpul. Verificăm materialul și apoi toată lumea la culcare. Ba nu! Eu n-am terminat de mâncat. Destul că trebuie să stau aici închis. Mai trebuie și să mă lăsați să pierd de foame? Vreau chipsuri. Hai, un pic de curaj. E din cauza misiunii. Ines nu trebuie să descopere că umbli cu Lena și cu Angelo. Fiecăruia îi vine rândul să stea închis în cort. Hugo, scumpule. Odihnește-te bine, Mistral. Prinde puteri. Mâine va fi o zi lungă. Respiră, Lulugi. Totul va fi bine. 120 de kilometri, Angelo. Dacă îi cer prea mult lui Mistral. Dacă îl forțez și eu prea mult. Dacă planul funcționează, Mistral nu va alerga cei 120 de kilometri. Lena, ai grijă ca Mistral să nu-ți resimtă stresul. Fii zen. E simplu. Preiei conducerea de la bun început și acolo rămâi orice ar fi. Ai înțeles? Concursul va începe. Călăreții noștri vor pleca de la linia de start. Atenție! 3, 2, 1, start! Haide, Mistral, vezi numărul 3 în față? Nu trebuie să-l scăpăm din nou. Mai stresa. Lena și Mistral vor veni. Cunosc terenul și sunt precauți. Angelo, spune-mi că totul e bine. Ce se petrece? Oaza ține pasul, dar Lena și Mistral? Totul e bine. Mistral și Oaza au trecut de controlul veterinar de la kilometrul 60. Lucrurile se vor complica de acum. Terenul e din ce în ce mai dificil. Mistral. În curând vom ajunge la culoarul magic al lui Angelo. Haide, Mistral! Haide! Mai repede! Mai e până la final, Oază! Dar unde au dispărut Oază și Ines? E imposibil. Le-am văzut acum câteva secunde. Nu pleca, Mistral. Mă întorc. Grăbește-te! Un cal negru e pe urmele mele. Nu l-am văzut la niciun concurs. Mă ocup eu de el. Cu licoarea mea magică vei putea să o forțezi pe Oază dincolo de limitele sale. Concentrează-te și câștigă. Mai repede. Nu am avans prea mare. Da, a funcționat. Tu? Ce cauți tu aici? Nu! Dați-mi-l! Băgăceasă mică! Mistral, nu! Încetează! Tii! Oh, nu! Nu se poate! E spart! Așa cum am prevăzut, Ines a sosit prima. Așa cum am prevăzut, cu un cal într-o stare de plâns. Lena n-a trimis nicio poză. I s-o fi întâmplat ceva. Probabil nu are semnal în acea zonă. Pozele vor veni. Mai e un sfert de oră până când Oază va fi examinată de veterinar. Eu mă ocup de Ines. Știu cum să-i distrag atenția. Oh, Surpriză! Hugo, scumpule, ai venit să mă aștepți? Ce drăguț! Mai mult, am venit să-ți fac o poză. Ai vrea să apari pe prima pagina ziarului?
Hugo, scumpule, ești minunat. Ai fost foarte curajoasă, Oază. Promit că acest coșmar va lua sfârșit aici. Suntem aproape, Mistral. Trebuie să reușim. 54. Perfect, Ines, e bine, poți să pleci. Încă nicio poză. Angelo, trebuie să facem ceva. Nu putem lăsa pe Oază să plece. Nici o grijă. O să vezi. Hai, încalecă, să nu mai pierdem vremea. Bună ziua! Sunteți Ines și Raul? Vreau să vă iau un interviu. Oh, pentru TV? Oh, e pe bune? Ines, vei da interviu după cursă. Ah, da, sigur. Stai puțin, vrei să pleci fără să le spui câteva cuvinte fanilor tăi? Fanilor? Păi, le spun... le spun că iubesc și că am un concurs de câștigat. Oh, Oh. șaua nu e strânsă. De ce s-a desfăcut? Priviți! E Mistral! E Mistral! Bravo! Da, hai! Bravo! Fata asta a trișat. Iapa asta a fost dopată. Iată și dovada. Ah? Nici vorbă. E fals. Absolut fals. Călăreața aia mi-a furat telefonul, opriți-o! Vino, Lulugi. Ai fost extraordinară. Ah, Hugo, spune-mi că îl poți repara. O cunoști? Ce vrei să faci? Așteaptă, vei înțelege totul în 2 secunde, sper asta. Bingo! Iată dovada în imagini. Oaza a primit un beta-blocant pentru a scădea artificial ritmul cardiac. E ridicol, nu credeți? E o poză modificată, eu sunt victima! Oază din grajdul Lorca e descalificată din concurs. Bravo! Acum, Ines, o să-ți explic totul. Am câștigat datorită ție. Dar eu, fetelor, și eu m-am sacrificat eroic. Hugo, scumpule, tu ai fost minunat! Un munte de morcov pentru a-ți recăpăta forțele, Mistral. Da, și pentru voi, frumoșilor. Oază! Avem vești bune. Lorca a fost condamnat, iar caii au fost retrași pentru rele tratamente. Iar frumoasa Ines nu mai are voie un an să participe la concursuri. Să sperăm că o să fie învățătură de minte. Iar tu o să-ți petreci vacanța la fermă să te pui pe picioare până vom găsi o familie demnă de tine. Fii atentă, pe mine mă preferă. Talentele irezistibilului șarmant. Hugo, scumpule, Juju atacă. Hei, nu-i deloc amuzant. Au dublat în limba română Anca Sigmirean, Ioana Dagău, Sorin Ionescu, Alina Leonte, Răzvan Vicoveanu, Richard Balind, Carina Chereji, Florian Silaghi, Alexandru Rusu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu. Regia Ion Ruscuț.